toată zapata solu, Toringe și toța, aia mă, numai la inima mea, numai la inima mea. Ce s-au pus nu s-a mai ia, ce s-au pus nu s-a mai ia, ce s-au pus cu zuramăte, până mui bagam pământe, până mui bagam pământ. Și-a lăsat cu zuramânt și vine o bagam pământ. Să facă tronul genuc și capacul de argint, să nu putrează scurând. Dacă mor nume la caz, am gândit cu cui să-l las la fetile mele să le ducă pe vârșele, să le ducă pe vârșele. Să cânce câncicul meu, să cânce câncicul meu. Asta cum l-am dus și eu, asta cum l-am dus și eu. Așa cum l-am dus și eu. Mulțumim foarte mult, mama Domnica Trop. La 73 de ani, vedeți și dumneavoastră ce voce deosebită are mama Domnica Trop. Mă bucur că am cunoscut-o doar de un an jumătate, ne știm, mama Domnică, și sper să realizăm niște lucruri extraordinare. Sprijinul autorităților gorjene vor fi deosebite, pentru că, așa cum vă spuneam, de data din iunie va rămâne festivalul de folclor Domnica Trop. Și acum să vă pun iar la un pic la treabă, pentru că de-aia venit la Interna cu celebrul Mărie Mărie, pentru că este sărbătoarea Mariei Lătărețu. Da. Marie,